Bună, eu sunt Camelia, bine ați venit în bucătăria gătește-ușor.ro. Dragii mei, se apropie Halloween-ul, după cum puteți vedea, ne-am costumat și am decorat bucătăria în spiritul acestei sărbători. M-am gândit să vă arăt cum să pregătiți diverse preparate tematice și am decis să încep prin a vă arăta cum să sculptați dovlecii aceia frumoși pentru Halloween, aceia pe care îi tăiem în fel și chip și le punem în interior lumânări pentru a-i folosi drept decorațiuni. Eu am aici mai mulți dovleci pe care o să-i sculptez în mai multe feluri. După cum puteți observa, sunt doi dovleci mari și doi dovleci mici. Sincer să vă spun, nu știu cum o să-i sculptez pe aceștia mari, pentru că sunt destul de mari, iar eu nu sunt cea mai puternică persoană, ați văzut voi prin rețete. Cred că mi-ar trebui un ajutor, dar nu știu cine să mă ajute, pentru că, vedeți, sunt cam singură aici. Dar am o baghetă magică și îmi voi chema ajutorul. Uf! Ta-dam! Ajutorul meu este aici. El va sculpta dovlecii mari și eu voi sculpta acești dovleci mici și drăguți. Acum, pentru a face acești dovleci sculptați, va trebui să folosim niște șabloane și să desenăm pe dovlecii noștri. Eu am aici dovlecii deja pregătiți, uitați, am făcut contururile pentru tăiere și am folosit niște șabloane, vedeți, cu fețe din acestea, pe care le-am descărcat de pe internet și pe care le-am decupat apoi. Există mai multe variante, puteți să faceți și cu pisici și cu tot felul de chestii. Noi le-am limitat la fețe din acestea amuzante. Cam atât ar fi despre șabloane. Păi cred că suntem pregătiți pentru a ne apuca de treabă, nu crezi? Bun. O să iei tu dovleacul mai mare, după cum spuneam, și eu o să iau dovleacul mai mic. Pentru a le tăia mai întâi capacele. Cuțitul ăla știu că este foarte dramatic și dă bine pe cameră, dar trebuie să-l lași deoparte un pic, că nu îl poți folosi chiar acum. Îți voi da un cuțit din ăsta mic. Dă-mi mie tocătorul. Știu, e cam mic, dar știi cum e, dimensiunea nu e totul. Așa. Și acum vom tăia capacul de jur împrejur. Nu cu ăla mare, ți-am zis că nu cu ăla mare. Păi ce facem aici? Uite aici, îți dau un burghiu special pentru așa ceva. Încearcă cu el. Nu merge mai bine cu burghiu? Vezi că faci mai repede ca mine? L-am terminat și eu. Acum ne trebuie niște boluri. Uite, tu bolul tău, eu bolul meu. Primești lingura asta cu temă de Halloween, vezi, are o chestie drăguță pe ea, cu care vom scoate semințele din interiorul dovleacului. Bravo! Ești un ajutor de nădejde, ai scos toate semințe, chiar arată foarte bine. Acum va trebui să îi tăiem ochii, nasul și gura, urmărind conturul și folosind tot așa un cuțit. Bă, dar nu e corect, tu mi-ai luat-o înainte, ți-am dat și burghiul meu și eu mă chinui cu cuțitașul ăsta, frate, pe ce fel de ajutor ești tu? Ia uite ce repede ai avansat. Ce repede avansezi tu. Uite, am reușit să scot și eu totuși un ochi aici, mi-a ieșit. Dar tu cu super burghiul ăla, așa se întâmplă, îi vezi de mici, le dai tot ce le trebuie și ți-o iau înainte. Dragii mei, am terminat de sculptat cei doi dovleci de care ne apucasem. Ajutorul meu a fost de nădejde, este și foarte modest, vă garantez. Acum așa arată ei acum. Da, al tău e mai frumos, gata, toată lumea a înțeles asta. Așa, iar acum asta a fost varianta simplă, ne putem apuca de lucruri mai complicate. O să dăm la o parte dovlecii ăștia pe care i-am sculptat deja. Ție o să-ți dau din nou dovleacul mare, pentru că tu ești mai mare, iar eu sunt mică, și o să sculptez dovleacul mic. Și eu voi explica pe parcurs cum procedăm.
O să începem tot așa prin a sculpta capacul. Am terminat de scos toate semințele din dovleac. Trebuie să vă spun că nu trebuie neapărat să aruncați semințele astea, puteți să le uscați și apoi să le prăjiți ori în tigaie, ori în cuptor și sunt semințe de dovleac. Acum eu mă voi apuca să decupez conturul ochilor, iar ajutorul meu aici a decupat deja ochii și acum decupează în jurul dinților și o să vă arătăm mai încolo ceva foarte distractiv. Am terminat de sculptat faza inițială a dovlecilor. Acum fiecare dintre noi va personaliza dovleacul lui. Avem două modalități, o să le explic pe rând. Eu am scos ochii și gura cu totul. Ați văzut că el a sculptat și a decupat dinții și a lăsat înăuntru. Există o explicație pentru toate. La mine aici voi folosi partea pe care am scos-o din gură pentru a forma dinți. Folosindu-mă de un cuțit ascuțit, voi tăia drept mai întâi, iar apoi ușor în unghi și voi tăia în felul acesta dinți pe care o să-i punem ulterior dovleacului nostru. Am terminat de tăiat toți dinții, acum voi lua scobitori pe care le voi rupe în jumătate, voi înfige în ele, în dinți voi înfige scobitorile cu grijă să nu se crape, iar apoi voi înfige dinții în dovleac. Am reușit să fixez primul dinte, vedeți, arată foarte interesant. Acum voi face la fel, voi rupe în continuare scobitori, doar că de data asta o să procedez altfel. O să găuresc întâi în dovleac, iar apoi voi găuri dintele ușor, iar apoi voi spera să merez din nou aceeași gaură. Eu voi continua să fixez toți dinții dovleacului meu mic, iar tu te vei apuca să personalizezi dovleacul tău. O să vedeți că o să se apuce să decupeze coaja de pe dinți, astfel încât să-i dăm un aspect mai interesant. Așa că spor la treabă și succes! Dragii mei, noi am terminat de sculptat dovlecii, am pus și lumânări în ei, priviți cât de frumoși sunt. Dragul meu, trebuie să-ți mulțumesc și ție pentru ajutor, pentru că fără tine nu m-aș fi descurcat, trebuie să recunosc. Iar acum, acestea fiind spuse, cred că este momentul să dispari. Puf! Ajutorul meu a plecat, acum am rămas doar noi. Așa că trebuie să vă spun că sper că v-a plăcut tutorialul nostru despre cum să sculptați dovlecii, că ne veți urmări în continuare pe pagina de Facebook găteșteușor.ro și pe YouTube. Pa, pa! Camelia? Camelia, mai filmezi? Camelia, poți să ies? Camelia? Camelia? Camelia?
eu sunt Camelia. Astăzi facem rețete de Halloween. Nu-mi plac cu disperării. O să omor pe cineva în curând. Muhahaha! Hai să încercăm. Să vă arătăm cum să sculptați dovlecii pentru Halloween, aceia decorativ cu lumânări înăuntru. O să vedeți că sunt foarte ușor de făcut. Eu am aici mai mulți dovleci pe care i-am pregătit pentru a fi... Nu, că n-am pregătit, n-am făcut nimic de fapt. Hai, decât să ne... Oprește! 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 Bună! Eu sunt Camelia. Bine ați venit alături de mine în bucătărie. Dragii mei, după cum vedeți, se apropie Halloween. Noi am decis să vă o luăm un pic înainte și să pregătim pentru voi un tutorial cum să sculptați, un tutorial cum să nu... Hai, nu urde nimeni, să nu aud nimic. Nici măcar nimic. Da, știu că dubleacul tău e cel mai frumos. Lasă-l jos. Așa. Și acum tu vei sculpta din nou dovleacul cel mare și eu dovleacul cel mic, pentru că eu sunt mai mică. Și o să-i sculptăm. Am terminat de sculptat parțial cei doi dovleci. Hai. Dragul meu, îți mulțumesc pentru ajutor, ai fost un ajutor de nădejde. Sincer, fără tine nu m-aș fi descurcat să sculptez toți acești dovleci. Așa că acum este momentul să dispar. Stai că n-am întors asta cum trebuie.